Oi, bota no rogo bem muro. Pufiulice. Oi, cara, boa, machi. Ué. Încălzit. E modificată. E modificată. Nu de răutățile. Ei, ha! Ce lux e! Pufi! Ce nu? Ce faci, bă? Ih, boa, olha com esse trem que hoje vai tirar 3 tu. Ce frică cum e eu, Ei, ha, murgo! Hai, murgule! Acum mă trebuie să mai umplem o căruță de șuri. Da, ue! Murgul e băia bună.